Politica e dură în Republica Moldova. Doi politicieni s-au bătut în direct la televizor până unul dintre ei a leșinat. Se va încerca. Eu un ambot, nu știu. Frate. Foarte bine. Nu mă faci nebătătură, înțeles? Domnule Kosovar. Nu mă faci nebătătură. Nu da, cu ce ieri. Vă rog frumos, care este mandatul? După show-ul oferit live, unul dintre ei a primit îngrijiri medicale chiar în platou. La final, cei doi politicieni s-au împăcat și și-au dat mâna. Avem și noi un caz asemănător. Fostul purtător de cuvânt al guvernului Ponta, Mirel Palada, și-a pierdut cumpătul în studioul unui televiziuni. S-a năpustit asupra fostului parlamentar USR, Mihai Goțiu. Ia, chemați poliția! Domnul Palada! Domnul Palada! Și mergem în juriu la Mircea. La voi în juriu e liniște și pace, da? Da, întotdeauna este. Ați văzut ce diferență totuși este între ce întâmplă la colegii noștri? Stai puțin, Mircea, te rog, fii gentleman și așteaptă întrebarea Irinei. Are o întrebare, o să-ți dea knock-out așa. Zimirila. Nici nu știu dacă... Ia să vedem. Ai venit și tu zilele trecute ușor capsat și nu știam... Și pe unde ai... Prin ce platouri de televiziune ai umblat? Sau poate ai avut vreun fight cu colegele de aici, de la știri? Veștile bune circulă foarte repede la noi în instituție, nu? Colegii din regie v-au comunicat sau cine? Ca să știu la cine mă duc după... Directă. La cine mă duc după știu, vreau să spuneți. Să explic despre ce este vorba sau depășim momentul fața mea variată? Mai bine. Eu mă uitam la imagini și îmi dădeam seama ce diferență mare este între colegii noștri moldoveni și noi românii. Noi românii ați văzut că ne împingem. Nu dăm pumn, nu, doar ne jignim și ne împingem. Acolo, în situația pe care am văzut-o la colegii moldoveni, înțeleg că sunt doi foști actori politici care nu mai sunt foarte relevanți în acest moment și cred că au vrut să își mai ridice un pic imaginea, ca să zic așa. Mie nu mi s-a părut o bătaie. Păi... Mi s-a părut că domnul mai în vârstă s-a simțit jignit, i-a dat cu apă în față celuilalt domn, care doar l-a imobilizat, uite, în imagini. I-a dat, îl prinde de gât și acum, uite, îl pune jos... Și când l-a pus jos, s-a ridicat. Gata, totul e în regulă. Minunat, mi se pare că s-au și împăcat după. Asta este Asta superb. E o poză făcută probabil de PR, să vadă că s-au împăcat, știi, ca doi copii în curtea școlii care au dat-o la pace. Exact. Și mai este un caz despre care voi n-ați vorbit, despre Dan Tănasa și Silviu Dehelean de la USR Plus, care au fost la un pas de bătaie pe holurile Parlamentului, dacă mai țineți minte, s-au înjurat și s-au îmbrâncit pe motive de desfințarea secției speciale de investigare a magistraților, dar doar s-au îmbrâncit, nu s-a finalizat cu nimic. Dar de la colegii moldoveni au venit săptămâna trecută imaginile cu Dorin Chirtoacă, fostul primar al Chișinăului, care și-a luat niște palme peste ochi de i-au sărit ochelarii. Și ce să vezi că, de fapt, acest moment a fost foarte îndelung promovat de către opozanții politici, deci parcă au așa o întreagă... Aveau material totuși, normal. Exact, au un apetit pentru genul acesta, însă lăsând deoparte toată această parte funny, cred că ce ar trebui să ne uităm este că, iată, calitatea oamenilor care ne reprezintă, din păcate, pentru că vrem sau nu, îi votăm sau nu, ei ne reprezintă, scade foarte mult și asta ar trebui să ne dea de gândit, să nu stăm pe margine și să râdem și să ne dăm seama că politicienii spun multe, sunt oglinda societății, asta spune toată lumea.